prima voce asta, cum ziceam, nu mai țin minte cum se mai cam în fine. Aici merge cu random mașini, mapa se cheamă, și mă uit, se cheamă Crash Kart 2.0. O să jucăm aici cu mașina aceasta, cu un V6 motor 2.7 litri. Pe urmă avem aici o mașină, așa, un Jeep, un Logan și o mașină de drum. Hai să punem mașinile, să ne dăm sigur că tot bine. Ok. Aici. Așa. De început. Bă, că se duce mașina. Bă, mâncați-și gura, fără să am apăsat butonul ca să-mi facă respawn. Mă trebuie să mă duc până sus acolo. Asta e mare. Masivă. Ce și îmi place când o să-mi fac un calculator nou, dar ca să fac un calculator nou trebuie să atingem 1000 de abonați și da, 1000 de abonați trebuie să atingem. Așa, ok, am ajuns aici, eu mă pun așa aici. Primul loc, al doilea loc și nimic. Ok, hai să spawnăm, punem pauză. Așa. Așa. Merge bine. Bă, a pierdut controlul mașina. Ui, motorul mi s-a dus. Din păcate. Și dacă o să atingem 300 de abonați, nu, 400 de abonați, 450 de abonați, păi o să fac un review de la un Nintendo DS. Este un Nintendo DS. Nintendo DS este o consolă de la Nintendo mai veche, care e portabil și poți să jocuri. O să fac un review și poate să fie încă niște episoade cum mă joc pe Nintendo DS. Dar pentru să ajungem la asta, mai trebuie să rupeți butonul like acum, să vă abonați pe canalul YouTube și să dați share pentru dacă aveți prieteni, ca să vadă videoclipuri. Hai, primul și al doilea. Bine! Ui, nu, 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 nu. Să pornim mai încolo. Bă, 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 bă! Nu, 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 te rog, te rog, te rog. Nu, bărat. Ok, vedem Ashlands. E Ashlands? Merge destul de ok. Vedem pe ăsta. Bă, rota e mai rapidă, ești nebun? Bă! Bă, Dacia, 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 bă, trecut Dacia! Dacia, să vedem unde e Dacia. 104. Asta, bă. Mă aștepta că așa o Dacia putea să treacă. Bine, Dacia e pe primul loc.
Sunt mândră de Dacia asta. Frânează tot frumos. Și asta pe al doilea loc. Stricat frână, mă, n-ai știu. Fine. Așa, spunem aici pe toți. Adică, de exemplu, acum am 20 clasuri că sunt mașinile astea și calculatorul trebuie să calculeze foarte rapid. Nu, Dacia! Mă respawne și mă duc. Dar mașina sunt foarte mișto, ce să zic. Băi, te rog. Pauză. Eu o să schimb mașina. Așa. Mi-au pentru că unul serios. Asta, hai să luăm. Dai. Că l-am lăsat de frumos bătăcăul ăsta. Și asta mai rău să fie. Nu știu. Pierde control. Control. Mai pe control, ok, acum de gaz. Și cu ăștia? Naiba. Bă! Pierde control. Cum vreți să vrem mașina asta? Bine. Am ucis? Ești nebun fără să vreau, am ucis mașina. Nu. Da, și să zic asta. I-am făcut un bată de toate. Mai dai. Ok. Eu primul, Dacia a doua și Jeep-ul a treilea. Bă, fără să vreau, am ucis mașina asta. Am pierdut controlul și m-am bălit să și a pierdut și a control și a făcut accident. Bine, hai încă o dată, următoarea rundă. Ești nebun? Mașina aia m-a ucis pe mine aproape, și am murit ea și nu, i-am spărțit. Nu, unde merge așa? Nu merge mașina. Asta a fost epic. Nu! Mâncați-și cura! Același
așa. Nu, roata! Mă, ce treabă pare? Mi s-a blocat metalul în roate și mi-a pură. Bă, asta e normal? Dar nu contesc aproape. Dă-i! Dă-i! Cum dracu s-a blocat? Bă, dracu, că nu cotește. Stai puțin. Roata. Ok, primul, al doilea loc sunt eu și primul loc e Dacia. E un spars. Da, ok. Ziu. Bă, nu! Mâncați-și gura! Dă-i! Dă-i! Nu, e Dacia. Mulțumesc! 66, 30 km. Ok. Să facem Dacia să ne împingă, măcar să fim pe dă. Dacia. Pare rău, da. Al doilea loc. O să iau Dacia pe al treilea loc. Mașina aia. Gata. Să zic. Ok, dacă v-am făcut acest episod din Drive Drive, să puneți pe canalul YouTube pentru mai multe episoade de Drive și data viitoare. Pa, pa!